Suntem în plața de la Virgen, în Valencia. Aceasta este clădirea guvernului comunității și aici este mica grădină a guvernului. Anul acesta, într-adevăr, primăria s-a străduit să înveselească orașul de sărbători. De obicei, orașul Valencia nu este atât de împodobit de sărbătorile de iarnă ca alte orașe mari ale țării. Autoritățile păstrează eforturile și banii pentru Las Fallas, cea mai importantă sărbătoare a comunității valenciene, care este patrimoniu UNESCO. Am intrat și în grădina guvernului valencian